Mai ca pe 9 ani și săptămâni n-am mai avut timp să mai vin în casa. Ia uite, vedeți, aici e biserica mea. Când ai voie să o poți decât în partea inimii, aici, așa uite. Când o vrut să mă omoare diavolul, ce berabil, la vazul negrilețe într-o noapte, în postul Crăciun. Trecuția era în cuie, într-o îmbradă, în fundul bolii. Când am văzut, era la mediul nostru, și a început să cutremura pământul. Și, băi, cu tremur. Când ajută în față, așa la Bordeanii, l-au făcut maxă în Dumbrava, cu îi dai ofișorul. 4 metri așa, 4 așa, 2 fuși acolo și 2 aici. Bârne și fix. Era acolo, s-a dus carton. O luat făuțări de braz, o curătă coară, și-o pus pe el, și-o pus pământul de 2-3 metri. Și după ce-o pus pământ, am pus puzele de brad, frundul de tot fel și am luat brad mărunt. Și ușa am făcut-o numai atât, îmbrăcată cu mușchi verzi, știți ce ăla de pistări. Și era acolo strângere toate cu mușchi. Și am făcut-o de jumătate de metru, că intram în genunchi. Sfintele Taine, în fundul bordeului, acolo, eu pănetul cu Sfânta Trăie, Maica lor, și el era acolo. Când am venit rabinul și alam. Eu aștept ca să am scârbii. Când am cutremurat așa, eu când am zis ușa, o mașină de alamă, cum n-am mai văzut, cu mii de roți, numai, și cu mangele deasupra ei. Când m-am uitat, o rabin. Ai văzut cum face o fel de vulpi de aici. Uite, jumătate de negru și alb, era drept în mediul nostru. Și așa auzit, și cautoi, și cu tremura pământ. Eu am prins bradul, unde era Sfintele în brață, și a zis, în țară, nu i-a răspuns. Doamne Iisuse, nu mă lasă. Că sunt domnule tot de alcota, nu știu cine are Sfintele cu el, are pe tot ziu, trupul și sângelui. Și atunci a început să da înapoi, era o prăpastie acolo, și era un părâu cu apă limpid de o năzuce mare. Și nu s-au dus pe roate în apă, s-au dat peste cap. Când s-au dat așa o huiditare, ne-au suit ureche